Bună! Ce știi de euskera? Ei, bine, îți voi explica ceva. Se vorbește în această zonă situată între Franța și Spania. Dacă ai vizitat domeniul sau ai stat în el pe străzi, vei vedea multe semne. Multe sunt scrise în euskera și altele în franceză sau spaniolă. Multe companii sau lucruri importante au numele în euskera. O să-ți explic cele mai cunoscute nume. Asca. Este de fapt o companie de transport. Camioanele sunt albastre și literele galbene. Această companie este implantată în întreaga Spanie. Ascar înseamnă repede. Coipe. Un om din Donostia, în San Sebastian, a deschis această companie. E o marcă cunoscută și produce ulei. Coipe înseamnă ulei sau răsime. Artua. E ceva obișnuit să vezi numele acesta în magazine. Vezi aici? Asta e în spaniolă. Da, numele Artua e în spaniolă și înseamnă porumb. Margarina s-a făcut cu porumb. Bravo, știi un cuvânt nou. Haso. Haso e o companie mare, dar nu e foarte cunoscută. Face macarale pentru construcție. În general sunt verzi. Haso înseamnă să ridici. Eroski. Eroski e un supermarket. E în toată Spania. Eroski vine de la două cuvinte. Erosi, să cumperi, și toki, loc. Numele înseamnă un loc unde poți cumpăra. Cucușumușu. Un nume ciudat, nu-i așa? Înseamnă de fapt două lucruri. Cucuciu, purice, și musu, pup. Această marcă este cunoscută pentru desenele sale. Loreac Mendia. E o marcă de haine. Loreac Mendiac înseamnă flori pe munte. Lore, flori, și Mendi, munte. Icurinia. Steagul acesta e din țara Baștilor. Icurinia e steagul lor. Icur înseamnă semn. Leendakari. E format de trei părți. Leen, da, cari. Cineva care vrea să fie tot timpul primul. Leen înseamnă primul. Ertzaintza. Așa se numește poliția de aici. Eri înseamnă țară și Sain înseamnă oraș. Prin urmare, Ercean înseamnă cineva care are grijă de țară. Uneori vedem și poliția, cu Z, dar ai grijă să nu confunzi Ercean cu Erceancea. Bildu. Bildu e numele la o colecție și înseamnă a alătura. Eskerrik asko etortzeagatik. Uite ce bine, cuvântul acesta îmi place foarte mult. Dacă stai în Euskadi, nu poți să nu mănânci pincios. Hetece înseamnă restaurant. Dacă te uiți bine pe servețele, scrie Eskerrik asko etortzeagatik. Asta înseamnă mulțumesc că ați venit. Eskerrik asko înseamnă mulțumesc. Barcatu. Înseamnă scuze. Poți să o combin cuvintele în spaniolă. Ar veni ceva de genul. Barcatu. ¿Dónde está el hotel? Barcatu, ¿hubo el hotel?